bună! Azi vă arăta cum să dați cupa mare base. Știți voi cum să dați cupa, numai că întoarceți așa, că v-am arătat în primul episod. Dați cupa așa și dați și plie. Plie este așa. Știți, v-am arătat în primul episod și ții pe cupa și numai că dai în sus, așa, pac. Așa dați, pac. Deci așa și base-ul cel mult. Base. Deci foarte simplu. Base-ul este foarte, dar foarte simplu. N-aveți ce să vă așa. Deci, dați cupa mare, cu plie. Știți voi plie? Și faceți poziționezi de parcă ai dat spike, dar nu dă spike. Și dați. Ați văzut? Este așa. Aia am făcut-o cu mâna în data asta. Așa se dă. Și m-am arătat. Deci, cam scurt episodul. Se poate că jocul nu voi face, că n-am cum. Doar voi face poze. N-am cum să postez poze, dar cred că voi șterge și eu episoadele alea care nu-mi plac. Eu aștept de beat, că poate alții nu găsesc. Măcar Mihai, măcar Ștef, de acolo ceva. Și ei doi sunt mai mulți care vor să dea, dar nu știu. Hai să dăm și pe cupă mică. Am uitat că n-am spus. Cupă mică, exersați. Ca pe cupă mare și ca base. Cam atât pentru acest episod. Nu uitați de like, subscribe, comment și ne vedem data viitoare.